timp de 5 zile, orașul Ungheni a devenit gazda unui turneu internațional de șah, care a adunat peste 100 de profesioniști și amatori ai acestui sport din 6 țări: România, Rusia, Belorusia, Polonia, Ucraina și, desigur, Republica Moldova. Turneul internațional de șah, care se desfășoară în orașul Ungheni tradițional în fiecare toamnă, a ajuns deja la cea de-a 14-a ediție. În acest an, circa 140 de șahiști din 6 țări și-au încercat puterele pe tablele de șah. Turneul s-a desfășurat pe grupe, grupa șahiștilor amatori și a celor profesioniști. Gostii u nas po Polsha v etom godu. În acest an avem oaspeți din Polonia, Belarus, Ucraina, Federația Rusă și România. Și desigur avem participanți de la noi, din Comrat, Sângerei, Drochia, Bălți. Deci toți cei care au dorit să participe la acest turneu. Anul următor vom avea o ediție jubiliară cu numărul 15, la care vrem să invităm nu doar șahiști, dar și locuitorii orașului Ungheni. Граждан города, чтобы они посмотрели на эту красоту. Antrenorii și discipolii lor care au venit să participe la acest turneu spun că în astfel de competiții ei își pot dezvolta cel mai bine capacitățile în acest sport. Totodată, copiii spun că pentru ei șahul este și un mod bun de a-și alunga plictiseala. Pentru mine șahul înseamnă un hobby interesant care mă ajută să trec de diferite emoții și să mă distrez când sunt plictisit. Acest concurs este uneori mai greu a fost, uneori mai ușor. Șahul mă ajută, îmi dezvolt gândirea, îmi dezvolt capacitățile. E un concurs deosebit, unde copiii nu numai că joacă șah, învață șahul, au vizitat o mulțime de întreprinderi din oraș care lucrează și au rămas cu o impresie foarte plăcută. Mulțumim organizatorilor și credem că numai decât ați mai vizităm în Ungheni. La rândul lor, șahiștii din România susțin că se așteptau să întâlnească adversari mai puternici la acest turneu. Însă tot ei recunosc că au rămas satisfăcuți de organizarea acestuia. Nu mi se pare foarte greu. Probabil că n-au venit șahiști foarte puternici. Eram cotat numărul 1 la start, dar am și pierdut o partidă, deci probabil că m-am îngânfat. Dar este ok și m-am simțit bine aici, foarte bine. Cei mai buni sportivi care au participat la turneul internațional de șah care a avut loc la Ungheni s-au ales cu diplome și premii bănești.